realizau experimentele cu partea de transceiver, modulul radio cu 24L01 RF, 24L01. Adică ele sunt și emițătoare și receptoare. În cazul de față, emițătorul de aici transmite prin Arduino acesta 1 și joystick către receptorul de aici, care comandă două servomotoare. Sunt alimentate dintr-o sursă externă. Aici am eu Arduino de 1 de casă, să zic așa, dar foarte bine copiat de nelogul ei. Bun, deci îi trimit, ridic camera, o cobor, o dau în dreapta, nu în stânga, îi aprind un bec, mă duc în sus, becul apăsat, mă duc în dreapta apăsat, mă duc în stânga apăsat, mă duc jos apăsat. Acum apăs. Da, oricum, deci emițătorul transmite receptorului care de, și apoi emite și ăsta un răspuns ca să știe că a primit datele. Ăsta își dă seama dacă informații că transmite datele sau nu. Deci, astea sunt experimente completate după site-ul Arduino Info, care nu l-a finalizat, mai ales partea de comandă, că el cea un laser pus pe un pantil, cum se zice, un suport de cameră care se rotește stânga-dreapta. Ăștia, servomotoarele consumă destul de mult, oricum USB-ul consumă, poate să dea 100 de mAh, 150 de mAh. Ăștia au o sursă externă, alimentator de 9V, în care intră într-un stabilizator de tensiune cu afișaj și cam asta e tot. La prima ta. Așa, dacă vă uitați aici, eu mă uit pe asta, dar pe... Mă joc cu joystick-ul. Îmi apar informații. Ale poziției joystick-ului se termină la 100 de milisecunde, dar nu asta e important. Deci, mai vedem o dată camera sus, o și aprindem LED-ul, dăm în stânga, prindem LED-ul, mergem în jos, prindem și LED-ul, mergem în dreapta, prindem și LED-ul, și ajungem la poziția de pauză.